Bună seara și bine v-am găsit! Noi am venit din Comănești ca să privim eclipsa de lună de pe 25 4 2013. Luna este un cerc tortit care are multe găuri pe ea. Și noi acum o urmărim să vedem cum iasă din nord. Ea luminează din ce în ce mai tare. Unii zic că are niște becuri după ea. Cea de-a lui Ișcu, de-a lui Albu. Unii zic că bate soarele în ea. Și n-are cum să bate soarele în ea. Fiecare cum știe. Hai mă gândi subiect ceva. Acum noi am invitat un astrolog. Care e cea? Domnul Marian. N-am blitz. Să ne explice teoria chibritului. Chibritului. Care arde pe soare. Nu, e biecul. E bieca cealaltă cu baterii. Noi am luat la noi baterii 777. Să fim siguri că în caz de se termin bateriile, le punem în lună. Le aruncăm cu săcurea în lună. Și să vedem ce se întâmplă. Dacă ține, mai punem. Dacă nu, luăm Duracell. După aceea vedem și 2 urechi la lună, ca la iepure. Eu m-am uitat pe telefon să mă uit odată, zic, cine ai văzut lumina așa?